Salutare, salutare, semne bune anulare! La mulți ani, dragi aventurieri, și bine v-am găsit la un nou episod, primul episod din 2023. Sau dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu de YouTube, vă urez bun venit! Eu sunt Cristian, iar pentru episodul de astăzi o să răspundem la întrebarea, după cum scrie și în titlu, cum ajungem la coșul boului. Aparent pe internet nu există prea multe informații despre indicații de traseu, cum am putea ajunge acolo. Am găsit doar un videoclip cu o doamnă tare drăguță pe YouTube care ne dădea câteva indicații. Sper să ne fie suficient cât să putem nimeri traseul din prima. Acum, ce este coșul boului? Că poate nu toată lumea a auzit de el. Coșul boului este o grotă imensă cu o intrare cam de 60 de metri înălțime, care se găsește în rezervația geobotanică Scărița Belioara, șesul Craiului. Probabil cei care sunteți mai vechi pe canal știți că am făcut pe aici circuitul rezervației, dar era pe la începutul canalului, când încă nu mi-era uscată bine cerneala. Și nu pot zice că sunt prea mândru de acel traseu, pentru că a fost filmat având camera atașată de cap. Dar și astăzi ne propunem să facem circuitul, dar mai întâi să vedem cât timp o să ne ia ca să ajungem până la coșul boului. În caz că nu ne rămâne suficient timp ca să facem și circuitul, o să ridic drona și o să vă arăt pe parcurs pe unde este traseul, să mai lucreze și ea de banii ăia. Pentru început o să urmăm traseul care face circuitul rezervației și o să mergem prin partea dreaptă, după care la un moment dat noi o să ieșim de pe traseu. O să vă spun eu exact când, sper să și nimerim din prima, ca să urcăm spre coșul boului. Cam după 1 kilometru de mers pe drumul forestier, dăm de indicatorul acesta care ne indică că traseul care face circuitul rezervației o ia la dreapta prin pădure, dar noi continuăm tot în față ca să ne fie mai ușor să ajungem la coșul boului. Cam după încă 500 de metri drumul se bifurcă din nou. Avem un drum care o ia la dreapta. Noi o ținem tot în față și în curând o să vedem pe partea stângă niște panglici legate în copac. Probabil o să observați că nu mai avem deloc ceață și avem parte de o vreme însorită. Asta din cauza că filmez cadrele astea după ce am coborât de la coșul boului, pentru că inițial am făcut o încercare undeva pe acolo prin pădure razant pentru a găsi ipoteca și nu vă puteam oferi indicații prea exacte despre locul din care trebuie să intrați pe traseu. Cam după 200 de metri de la locul în care se bifurcă drumurile, că vă uitați pe partea stângă, poate vedea o panglică roșie legată în copac. Din punctul acesta se vede și traseul. Aceasta e cărarea spre coșul boului. Probabil din acest punct marcajele o să fie doar cu aceste grămăjori de pietre și urmează o urcare destul de abruptă. Să sperăm că scăpăm și de ceață până urcăm sus. Și după aproape 2 ore de la începerea traseului, am ajuns și la coșul boului.
2 ore de efort intens, dar eu zic că se merită priveliștea. Traseul până la Coșul Boului și înapoi la drumul forestier a durat cam 4 ore.
deci nu ne-am prea încadrat în timp să facem și circuitul rezervației. Așa că o să trimit drona să vă arăt o imagine de ansamblu. Pa! Și încheiem traseul cu un langur, aici lângă cascada Șipote, unde am oprit și când am făcut traseul pe la Scărișoara. Dacă ți-a plăcut traseul, nu uita să lași un like, să te abonezi la canal și să apeși clopoțelul ca să primești notificare ori de câte ori postez un episod nou. Până data viitoare, numai bine!